Eu cred că toți care suntem aici am venit la biserică să ne întâlnim cu Dumnezeu cu un scop. Scopul acesta este mântuirea sufletului nostru. Poate și alt scop, să ascultăm ceva din Evanghelie și poate și cu alt scop despre care nu mă interesează. Iisus este pentru toți, dar nu pentru oricine. Așa sună subiectul de astăzi. Iisus este pentru toți, dar nu pentru oricine. Și libertatea de a gândi și de a acționa. Dumnezeu ne-a înzestrat prin creație cu libertatea și gândirii și cu responsabilitatea faptelor. Dar noi fugim de amândouă. Nu vrem să ne implicăm în niciun fel. Ne mulțumim cu gândirea altora, devenind sclavii gândirii lor, ne ascundem prin mulțime, să dispărem. Să dispărem ca personalitate. De ce? Pentru ca responsabilitatea să cadă pe umerii tuturor. Sau responsabilitatea să cadă asupra celor care au luat primul decizia. Și nu e așa. Nu e deloc așa. Chiar dacă gândește altul în locul tău, pentru că ți-e lene ție să gândești, responsabilitatea tot cade pe umerii conștiinței tale. Eu de 30 de ani, poate chiar mai mult, fug de niște pasaje biblice. Mi-a fost frică să gândesc. Să văd dacă sunt adevărate sau nu. Îmi făurisem o imagine a lui Iisus, a Evangheliei, care îmi plăcea. Mi-era teamă să umblu la ea, la această imagine, să nu stric. Căci toată Scriptura este insuflată, venea gândul. Și am fugit de acele texte până mai ieri. Cum a făcut Luther cu epistola lui Iacov. Mi-a fost teamă să nu cumva să greșesc în înțelegerea textului. Și totuși știam că Dumnezeu mi-a dat libertatea să o fac. Și chiar mă îndeamnă la asta. Cercetați toate lucrurile. Cercetați toate lucrurile și luați ce este bun. Sau celor din Berea care aveau o inimă mai aleasă. Cercetau acasă să vadă dacă ce le spunea Pavel este adevărat sau nu. Nu le era teamă să cerceteze. Frumos. Foarte frumos. Dumneavoastră, aveți texte din Biblie de care fugiți? De care vă e teamă? Vă e teamă că nu le înțelegeți sau să le explicați? Aveți? Da. Aveți. Aveți unul, puteți să-l spuneți acum? Deci dacă ați fugit de el, înseamnă că n-ați vrut să vă implicați. Libertatea aceasta v-a fost frică să luați în serios libertatea pe care v-a acordat-o Dumnezeu. Înseamnă că v-a fost frică să cercetați și să vă implicați în porunca lui Dumnezeu, ceea ce este foarte grav. E foarte frumos. S-a vorbit astăzi despre Iov. Extraordinar. Lui nu i-a fost frică să-l pună întrebări lui Dumnezeu, să se certe cu el și să-l întrebe de ce așa și nu altminteri. Frumos! Între Iov și Abraham, eu îl aleg pe Iov. Abraham trebuia să pună și el întrebări, nu să meargă așa după gândirea lui.
Cine n-are întrebări, nu știu dacă subiectul de astăzi îl are în vedere. Trebuie să ai întrebări, trebuie să te frământe, trebuie să vii aici cu un scop. Chiar scopul acela, să vezi ce mai spune fratele Mihalache. Cu un scop. Interesant și ăla. În general, termenul de libertate este identificat cu absența oricărei constrângeri. Această formă de libertate este total diferită de libertatea morală. Așa încât omul poate fi liber din punct de vedere fizic și rob sau sclav din punct de vedere moral. Și invers. Și să vă dau un exemplu. Apostolul Pavel era rob, închis, prizonier din punct de vedere fizic, dar era liber din punct de vedere moral. Și invers, Iuda. Și așa mai departe. E bine să fii liber. E bine să fii liber și. Nu? Și fizic și moral. Și Dumnezeu ne-a dat această libertate. Oricum, noi pământenii avem o libertate relativă, nu absolută. Avem o libertate restrânsă. Vom vorbi despre asta altă dată, dacă vă interesează problema. Ce este libertatea? Și am întrebat pe unii, ce este libertatea? Frate, ce este libertatea? Sau, domnul Popescu, ce este libertatea? Și unii mi-au răspuns interesant la această întrebare. Părerea mea, zice unul, este că libertatea se referă la posibilitatea de a alege asupra propriei vieți, libertatea de a alege asupra propriei vieți, fără a îngrădi libertatea celorlalți. Interesant. Un altul. Libertatea înseamnă să-l găsești pe cel ce te face cu adevărat liber. Și m-a întrebat, ești tu liber? M-a întrebat pe mine. Mi-a plăcut răspunsul ăsta. V-a plăcut? Să-l cităm și pe Apostolul Pavel, 1 Corinteni 6:12. Toate lucrurile îmi sunt îngăduite. Toate lucrurile îmi sunt îngăduite. Ai libertatea asta. Ai libertatea asta să faci orice. Nu? Toate îmi sunt îngăduite. Dar nu toate sunt de folos. Toate lucrurile îmi sunt îngăduite, dar nimic nu trebuie să pună stăpânire pe mine spre dezastru, zic eu. Dar nu toate zidesc, spune mai departe în capitolul 10. Așadar, libertatea constituie o aspirație firească a persoanei umane, dar suportă și riscul fatal al răstălmăcirii sensului ei sau a deciziei luate greșit. Ai libertatea, ai toate datele necesare așezate în memorie, aici, ai puterea deciziei, ai și voința de a face, dar ai și responsabilitatea actului tău. Ai decis bine, ai hotărât rău, n-ai știut să diferențiezi corect adevărul de neadevăr, treaba ta, ești responsabil. Unde e vina? Unde e vina? N-ai știut să alegi corect, n-ai știut să diferențiezi adevărul de minciună, treaba ta. Dumnezeu l-a înzestrat pe om cu libertatea de alegere chiar în grădina Eden. Așa-i? Așa-i. Poți să faci, dar să știi că dacă faci asta, sigur că da, poți să faci. Ai totul la dispoziție, ai toată libertatea. Dar să știi că dacă faci asta, ajungi așa, și dacă faci asta, ajungi altminteri. Sau mai târziu un alt text,
Iau azi cerul și pământul martori împotriva voastră, zice Domnul, că ți-am pus înainte viața și moartea, binecuvântarea și blestemul. Alege viața ca să trăiești. Căci dacă altfel ar sta lucrurile și nu așa, căci dacă altfel ar sta lucrurile și nu așa, atunci totul s-ar da peste cap. Toată Evanghelia, toată legea lui Dumnezeu, toată armonia universală, îndemnurile atunci, alegerile, interzicerile, credința, răsplata și pedeapsa divină ar fi în van. Constrângerile divine se impun doar lucrurilor și ființelor fără rațiune. Constrângerile, adică lor nu le-a dat libertatea asta a alegerii. Ființelor și lucrurilor. Iar omului Dumnezeu nu-i poruncește. Nu-l obligă, ci îi oferă sfaturi și îndemnuri. Dumnezeu Tatăl sfătuiește pe om și îi arată ce trebuie să facă, fără a-l obliga. Și nu pentru că nu ar avea puterea necesară să o facă, dar dacă ar folosi forța pentru a determina omul să urmeze drumul cel bun, acesta, adică omul, ar deveni o simplă unealtă a voinței sale, răpindu-i orice șansă de a progresa moral, coborându-l la stadiul de sus, la stadiul de personalitate, la stadiul de animal, care nu are responsabilitatea faptelor sale și implicit ar fi absolvit de păcat din prima. Ce ziceți? Animalele păcătuiesc? Sora de aici din față. Ce ziceți? Cum o cheamă pe sora? Nu, cea din față de tot de aici. Ce ziceți? Animalele păcătuiesc? Nu? De ce nu păcătuiesc? Ce n-au? Așa, și ce n-au? Sigur că da. N-au gândire, n-au responsabilitate, n-au libertatea alegerii. Sigur că da. Și atunci, dacă ar face Dumnezeu, ar lua responsabilitatea și libertatea omului, l-ar reduce la stadiul de animal. Și Dumnezeu nu face asta. Dumnezeu ne-a dat această libertate pentru ca omul să fie capabil, ca prin rațiune și acțiune, prin cunoaștere, să decide singur asupra faptelor sale, bune sau rele. Și totodată să devină responsabil pentru decizia luată. Nimeni nu decide în locul tău. Nimeni nu face în locul tău. Responsabilitatea faptelor și a deciziilor noastre ar dispărea. Adică am fi absolviți de responsabilitate numai dacă Dumnezeu ne-ar lua libertatea alegerii. Dar El nu va face niciodată așa ceva. Așadar, tu decizi ori în afară, ori înăuntru. Ori acolo, ori acolo. Tu ești responsabil pentru decizia luată. Altceva. Între partea când Iisus face tot și partea când Iisus nu face nimic, ce așteaptă? Noi, oamenii interesați pentru mântuire, despre noi e vorba, adică despre mine, despre dumneavoastră, noi, oamenii interesați pentru mântuire, suntem plasați cu înțelegerea salvării, adică al mântuirii, între două părți dintr-un întreg. Două jumătăți dintr-un întreg. Una, când Iisus face tot, și alta când Iisus nu face nimic, ci așteaptă. E destul de incitată fraza. Este, parcă n-are de-a face cu Evanghelia pe care o știți. Adică nu vă convine fraza. Este?
E corectă, nu? Vi se pare corectă? Să vedem dacă e așa sau altminteri. Suntem plasați între două părți dintr-un întreg. Când Iisus face tot și când Iisus nu face nimic, ce așteaptă? Marcu 6. Dacă aveți Evanghelia, e bine că o să rog pe cineva să citească un pasaj din Evanghelie. Să vedeți că eu nu-l modific cu nimic. Marcu 6. Iisus a văzut pe ucenici că se necăjesc cu vâslirea. Iisus a văzut pe ucenici că se necăjesc cu vâslirea, căci vântul le era împotrivă. Și într-a patra strajă din noapte a mers la ei, umblând pe mare și voia să treacă pe lângă ei. Interesantă relatare. Parcă e un alt fel de Iisus. Eu mi-am făcut o altă imagine a lui Iisus. A văzut că ei se necăjesc cu furtuna, că vântul le era împotrivă. Și vrea să treacă pe lângă ei. Un Iisus dezinteresat de ce li se întâmplă ucenicilor lui. Cum? Discipolilor lui, elevilor lui. Ei nu erau oricine, nu erau oamenii de pe străzile Samariei sau de pe străzile Ierusalimului să zică treaba lor, nu? Eu trec pe lângă. Erau ucenicii lui, elevii lui. Interesantă relatare, nu? A Evangheliei. Ce ziceți de atitudinea lui Domnului Hristos? V-a spus întrebarea? Citiți textul. V-a spus întrebarea? De ce? A văzut toată scena și vrea să treacă pe lângă ei. În dragostea sa pentru ei, Iisus procedează așa. De ce? Vedem. Când l-au văzut umblând pe mare, li s-a părut că este o nălucă și au țipat. Pentru că toți l-au văzut și s-au înspăimântat. Iisus a vorbit îndată cu ei și le-a zis: îndrăzniți, eu sunt, nu vă temeți. Apoi s-a suit la ei în corabie și a stat vântul. Frumos, foarte frumos. Să vină Iisus în corabia ta. Și dacă vine El în corabia ta, atunci vânturile vieții se liniștesc. Necazurile și disperările dispar. Lacrimi și dureri se duc. Se instalează pacea și liniștea. O liniște sufletească plăcută, frumoasă. Mi-a plăcut. Liniștitor. Când El este și când El face, când El este, când Iisus este și când El face, e uimitor. Însă, citim, ei au rămas uimiți și înmărmuriți, căci nu înțeleseseră ce? Minunea cu pâinile. Eu credeam că ei sunt nedumeriți la întâmplarea de acum. Cum s-a urcat Iisus în corabie, au stat vânturile și valurile. N-au înțeles minunea cu pâinile. Pentru că inima lor era împietrită. Nu mi-am propus să fac comentarii despre relatarea aceasta, ca să fie mai soft
adică pentru mintea dumneavoastră și pentru mintea celor care ne ascultă, ar fi trebuit să fac comentariu la asta ca să fie mai, ce înseamnă soft, mai ușor de primit, de digerat. Așa că vă rog să luați învățătura direct din text. Așa, hard. Uite, vorbesc și pentru tine. Așa, hard, cum este. La relatarea următoare voi face unele comentarii. Marcu 4. Dacă aveți Evanghelia și cineva știe să citească tare, dar hai să citesc. Iisus a început iarăși să învețe pe norod lângă mare. Fiindcă se adunase foarte mult norod la el, s-a suit și a așezut într-o corabie pe mare. Iar tot norodul stătea pe țărm lângă mare. Apoi a început să învețe multe lucruri în pilde. Și în învățătura pe care le-o dădea, le spunea așa: ascultați! Asta era pilda. Iată, semănătorul a ieșit să semene. Pe când semăna, o parte din sămânță a căzut lângă drum. Au venit păsările și au mâncat-o. O altă parte a căzut pe un loc stâncos, unde n-avea mult pământ. A răsărit îndată pentru că n-a dat de un pământ adânc, dar când a sărit soarele, s-a pălit și pentru că n-avea rădăcină, s-a uscat. O altă parte a căzut între spini. Spinii au crescut, au înnecat-o și n-a dat rod. O altă parte a căzut în pământ bun. A dat rod, care se înălța și creștea și a adus una 30, alta 60 și alta 100. Apoi a zis: cine are urechi de auzit, să audă. Știți cumva ce a vrut să le spună? Le-a spus o pildă. Asta, pe care v-am spus eu acum. Și a spus așa: cine are urechi de auzit, să audă. Ce a vrut să le spună? N-au înțeles. Foarte puțini au înțeles. Pilda trebuia să rezolve problema, dar tocmai această pildă i-a încurcat de tot. Dumnezeu a răsturnat învățătura acestui lucru. Când vrei să întrebi pe cineva de aici, din zona noastră, din România, el începe să-ți explice așa, rațional și despre lucrul acela. Dacă te duci la Ierusalim și întrebi un rabin, zice: știi ce? Stai să spun o povestire, să spun o pildă. Și vei înțelege foarte simplu lucrul acesta. Și se folosea foarte mult în vechime, era eficace lucrul acesta. Ei n-au înțeles nimic. Citim mai departe. Când a fost singur, cei ce erau în jurul lui împreună cu cei 12 l-au întrebat despre pilde, pentru că n-au înțeles. De ce le vorbești în parabole? De ce? Întrebarea e cum e, dar cum e răspunsul? Vreți să citiți răspunsul? E năucitor. L-aveți? Îl citesc eu. Vouă, le-a zis el, v-a fost dat să cunoașteți taina împărăției lui Dumnezeu. Vouă, ăstora, dinăuntru. Dar pentru cei ce sunt afară din numărul vostru, toate lucrurile sunt înfățișate în pilde, pentru ca, măcar că privesc, să privească și să nu vadă. Și măcar că aud, să audă și să nu înțeleagă. Ca nu cumva să se întoarcă la Dumnezeu și să li se ierte păcatele. Matei zice să se întoarcă la Dumnezeu și să-i vindec. El le-a mai zis: nu înțelegeți pilda aceasta? Cum veți înțelege atunci toate celelalte pilde? Foarte ciudat. Este?
Foarte ciudat e răspunsul lui Domnului Hristos. Dumneavoastră v-a spus întrebarea de ce le-a răspuns așa? Eu am fugit de textul ăsta de foarte mult, de peste 30 de ani. De pilda aceasta. V-a spus întrebarea? E năucitor răspunsul. Te dezarmează complet. Te face nimic. Te așteptai să spună, păi uite, eu am venit să descoper, să fiu deschis tuturor. Și mai zice, eu am venit pentru casa lui Israel, nu pentru ceilalți. Iar un răspuns ciudat. Deci, revenim la text. Un răspuns năucitor despică suflete și conștiințe, credințe și doctrine, sparge tiparele obișnuite. Aici, Iisus aici nu mai seamănă a Iisus. Nu mai seamănă a Evanghelie. Ce spune nu e creștinesc. Așa-i? Nu e creștinesc. Și mai toți teologii și evangeliștii îl ocolesc, ca și mine, poate ca și dumneavoastră. Toți teologii și evangeliștii îl ocolesc. Sau unii spun că traducerea ar fi de vină, sau textul ar fi fals, sau a fost adăugat ulterior, dar ce te faci? Că aici spune Marcu, dar spune și Matei, dar spune și Luca. Trebuie să o rezolvăm. Și toți teologii ocolesc acest text, așa cum ocolesc protestanții textele din Iacov referitoare la îndreptățirea prin credință și prin fapte. Cum ajunge Luther la îndreptățirea prin fapte? Se pare că n-ar face parte din Evanghelia curată și de multe ori a vrut să scoată pe Iacov din Evanghelie. Și protestanții fac la fel. Vă spuneam că în Orient se folosește des parabola ca să lămurească, să simplifice înțelesul, să fie cât mai la îndemâna omului, ca să priceapă, să fie mai soft, cum spuneam, să priceapă oricine. Mai toți știm că Domnul obișnuia și El să învețe mulțimea și mai ales pe ucenici prin parabole, dar altfel, altcumva. Parabola folosită de rabin sau de cel care învăța sau de învățător, de profesor, era un glonte care țintea un iepure sau cu un glonte lovea 2 iepuri. Dar Domnul Hristos, prin această parabolă, țintește toată mulțimea. Folosește alice. Și lovește cu cuvântul, cu puterea cuvântului lui sau cu glontele cuvântului lui toată mulțimea. E un procedeu didactic eficace, care selectează, care luminează sau umbrește mintea unora. În funcție de ce? În funcție de ce această Evanghelie, în funcție de ce această pildă pentru unii luminează, pentru alții selectează, pentru alții umbrește. În funcție de material, de stofă, din stofa din care e confecționat receptorul, adică eu și dumneavoastră, adică omul care ascultă. Și e foarte interesant că el vorbea mulțimii, maselor pestrițe de oameni, învățați, dușmani, ucenici, preoți, exaltați. Exaltații sunt cei care sunt în afară și cred că sunt înăuntru. Proști, oameni sinceri și disponibili spre aflarea adevărului, indisponibili, căutători de senzațional, gură cască, și toți veneau, făceau parte din această mare mulțime, și se minunau de tăria învățăturilor lui. Și unii dintre ei chiar înțelegeau.
Câteodată înțelegeau cărturarii și fariseii și ucenicii, nu? Iisus chiar îi mustră pe ucenici. Iar n-ați înțeles. Și după fiecare predică în public, că așa era atunci, se putea. La fiecare predică se aduna mult norod, o mulțime. Era un fel de net mai mic, cum se folosește aici. Net, ca să le vorbească mulțimii. Mulțimea se selecta singură. Libertatea alegerii, spuneam eu. Iisus pe cei disponibili îi atrăgea și mai mult, pe cei indisponibili îi provoca la mai mult să-și deschidă interesul pentru adevăr, pe cei nehotărâți să se decidă sau să plece, pe cei proști să-i lasă în prostia lor, pe exaltați să-i potolească și toate aceste reacții cu un singur tip de discurs, parabola. Parabola e un procedeu de a arunca înăuntru pe cei din afară. Noi toți am fost aruncați în afară prin naștere, de la superbine, adică pântecul matern, nutritiv, protector. Am fost aruncați în afară la super rău, dacă pot să folosesc expresia asta, la super rău, pântecul pământului. Și doi, prin moștenire de la Adam, care a fost aruncat afară din rai, tot de la superbine, protecție divină, la dezastru, entropie, cum ziceați dumneavoastră dimineața, în spini și pălămidă. Dar trebuie să revii înăuntru. Trebuie. Ești aruncat în afară, dar trebuie să revii înăuntru. Și mai e ceva. Parabola rezolvă și următoarea întrebare. Pentru că dumneavoastră ați împărțit și v-ați confruntat cu lucrul ăsta. Ați împărțit pliante prin Târgoviște, nu? Pentru net, pentru evangelizare. Cum poți avea un dialog? Cum poți învăța pe cineva dacă el n-are niciun chef să stea de vorbă cu tine? Nu-l interesează. Poți? Atunci folosești parabola. Nu e disponibil. Nu poți să te duci peste el. E încălcarea dreptului. E în afara problemei. Nu cumva, dacă ai face-o, te duci și le evangelizezi forțat pe ăsta care nu e disponibil, pe ăsta care nu-l interesează, pe ăsta care e în afara problemei. Nu cumva, dacă faci, arunci mărgăritare la porci? E o întrebare, nu trebuie să dați răspuns. Că e textul ăsta. Să nu dați câinilor lucruri, câinilor. Eu nu am știut că există expresia asta până ieri. Să nu dați câinilor lucrurile sfinte și să nu aruncați mărgăritarele voastre înaintea porcilor, ca nu cumva să le calce în picioare și sigur că da, să se întoarcă și să vă sfâșie. Spune Evanghelia în Matei 7:6. Asta. Mărgăritarele știu cine sunt sau ce reprezintă. Știți și dumneavoastră. Nu știu însă cine sunt câinii și porcii, despre care face Iisus vorbire aici. Nu spun eu, o spune Iisus. Eu nu știu. Însă sunt sigur că astăzi nu prea mai sunt din ăștia. Nici câini, nici porci. Nu cred că mai sunt. Sau poate dacă sunt foarte puțini. Dar de întors ca să muște și să rupă și să sfâșie, ăștia câțiva din afară o vor face cât mai curând și cât mai bine. Sigur că da. Nu dai orice oricui de dragul de a da. Iisus n-a făcut așa. Și Iisus prin parabolă nu intră peste libertatea nimănui. Nu forțează, nu-l îndoctrinează forțat, nu ia decizii în locul omului, nu gândește în locul lui,
Nici nu se convertește el în locul omului. Doar activează receptivitatea și disponibilitatea ascultătorilor. Să vadă dacă cei care ascultă sunt dispuși sau sunt dispuși să alminteri. Le dă alternative celor nehotărâți, cei care nu știu ce să facă. El le spune, dacă faci așa e bine, dacă faci așa e rău. Și ei trebuie să decidă ce să facă. Le arată calea celor dispuși să meargă. Dacă vrei să mergi pe calea către cer, el ți arată această cale. Arată păcatul celor deciși spre schimbare, spre pocăință. Aici se oprește partea lui. Aici se oprește partea lui Iisus. Și tot aici începe partea omului. Din punct de vedere religios sunt 3 feluri de păcate. Păcatul act, ucidere, păcatul patimă, lăcomie și păcatul stare. Despre asta discutăm acum. Adică atitudinea, nu că faci ceva rău, dar ești prost așezat. Așezat în afară. În afara problemei. A fi în afară și a rămâne în afară, tata zicea, noi suntem înăuntru. Cei din afară. Asta era expresia. Noi suntem ca cei din afară? Adică erau cei din afară și noi cei dinăuntru. A fi în afară înseamnă că nu te interesează problema, că n-ai întrebări, că îți place locul ăla din afară, poziția de în afara problemei. La cruce, la răstignirea lui Iisus, se vede pe viu cum gloata striga fără să discearnă, fără să pună întrebări, fără să intereseze de ce. Căci dacă strigă toți, responsabilitatea se împarte peste preoții care au dat tonul sau peste toți. Și dacă este o responsabilitate așa mare și se împarte la o mulțime tot așa de mare, înseamnă că peste capul meu e o responsabilitate michitică. Și nu e așa. Și nu e așa. Neștiind că fiecare e responsabil direct pentru fapta sa. S-a rugat Iisus pentru ei. Doamne, iartă-i căci nu știu ce fac. Vroia să-i plaseze într-un alt loc favorabil. Era în locul ăsta din afară și vrea să-i scoată, să-i plaseze ca ei să-și recunoască vina, ca mai apoi să fie iertați. Așadar, întâi trebuie să-ți recunoști vina, să-ți dai seama că ești în afară și că vrei să fii înăuntru, să-și recunoști păcatul, ca după aceea să fii iertat. Unii, sau majoritatea, au rămas cu totul pe din afară, pentru că nu știau ce fac și de ce fac. Neștiința nu te absolvă de vină. Neștiința nu te absolvă niciodată de vină. Să faci ceva și să nu știi de ce faci. E degradant pentru om, însestrat cu rațiune, cu libertate și responsabilitate, să facă ceva și să nu știe de ce îl face. Mai bine nu-l faci. Te duci să pupi nu știu ce sau să faci nu știu ce pelerinaj. Îi întrebi de ce faci și să nu știi de... Mai bine nu faci. Nu vreau să dau exemple. Nu vreau să dau exemple și îmi pare rău că am și amintit. E umilitor pentru omul secolului 21. Un astfel de exemplu. E umilitor să faci ceva și să nu știi de ce îl faci. Dar gravitatea cea mai mare este să te crezi că ești înăuntru și să fii total pe din afară. Acolo afară, unde este plânsul și... Aceeași parabolă pe care am citit-o. Pentru unii e un punct de plecare, un stimulent,
pentru alții o provocare, pentru alții o piedică și pentru alții o indicație. În funcție de dispoziția omului de a crede și de a face. Aceeași Evanghelie, pentru unii calea spre salvare, pentru alții niște povestiri greu de înțeles sau pur și simplu o scriere, poate istorică. Același Iisus, aici este ultimul lucru pe care aș vrea să... Același Iisus, pentru unii este mântuitor, pentru alții un om oarecare al istoriei, pentru alții un răzvrătit. Iisus murea pentru toți, dar nu pentru oricine. Dumneavoastră ați găsit pe acela care vă face cu adevărat liberi? Dumneavoastră sunteți liberi în a face, în a crede și în a acționa, fără să vă fie teamă de asta? Iisus a murit și pentru tine. Și a înviat și pentru tine. Și acum așteaptă. Asta face. Nu mai face. Și acum așteaptă ca și tu să faci, să răspunzi invitației sale, să fii înăuntru, nu aruncat în afară. Așa să fie. Amin.